Hai! Te dracu, bagă-te în apă, hai! Îl dresezi acum. Hai! Toată lumea apare la televizorul, se lasă filmați chiar la ei în dormitor. Oricine poate fi actor, că nu e greu. Trebuie să abordezi producătorul cu tupeu. Spitalul de nebuni are o gaură în gard, că mulți fug și nu știu când a fost scăpat. Apar în prime time, făcut dau drame. Producătorii își pleacă mâinile când se înjură de mame. Ce cu globus n-are căutare, ce e la televizor e mult mai tare. Străbune talentă, străbune o gură mare. Cu cât te faci mai multe râs, regim cu sare. Hai că se metu. Bă, se duce! Cum ne lăsați fără pește în pula mea? Adun floricele, o sticlă de cola. Cu vecina de la 3 a murit sora. Toată lumea porno, toți sunt sar pe val. Româncele sunt bune și vine hai de sal. Dăm televizorul solar pe geam. M-am săturat de chipurile. Ăsta e al doilea film, nu? Bine ai venit în direct cu toate crimele. Invitatul de azi dușa la pastilele. În timp ce alții ne fură să-și facă bilele. Te duci la TV, ei mută chilele. Cu război la zi penal. Soldații s-au uitat la 5-a pagină din ziar. Nu să oprim niciun raid aerian. Dacă o să ne atace când de inimă de țigan. I said no, this is not fair. Everybody's looking and I really don't care why. Is the world so mean? I hope it's just a dream. I said no, life's not fair. I can change the world. Ce fain l-am luat eu, dar se... Bobby! Arată-le, mă! Bobby! Uite-l pe Bobby, mă, cum vine, mă! Hai, Bobby, hai! Hai, Bobby! Hai, Bobby! Eu se mă acolo, le învață de mâini. Salut! Hai, Bobby! Bobby! Tasca! Tasca! N-are mai mult, ăla la tine. Hai pe în viață. Acum se vede cât e capul tău și cât e capul la pește. E dacă nu să ridici. E dracu!